de la voi și Ramona, chiar îți mulțumesc că ești aici, să aflăm de la voi cum trebuie să facem noi ca evenimentele pe care le finanțăm din banii noștri, ai constanțenilor, pentru zilele orașului, pentru ziua copilului, orășelul copiilor, să aibă un impact cât mai mare. Pentru că dacă facem criterii de selecție, cei care vin cu ofertele spun, eu sunt firmă, mă interesează profitul. Eu sunt ONG, mă interesează să-mi cresc eu renumele. Dar pe noi ne interesează participarea să fie cât mai largă, să satisfacă cât mai multe gusturi, să transceadă structurii de vârstă, adică să se bucure și tinerii, să se bucure și seniorii. Pentru asta trebuie să ajungem la un mix. Este normal ca funcționarii, neavând o obișnuință a dialogului, să mai greșească din când în când. Și dacă s-a întâmplat așa, eu îmi cer mii de scuze. Evident că avem nevoie, în primul rând, de dumneavoastră, de mass media, să informați pe constanțeni, să-i invitați la aceste consultări, dar împreună trebuie să ne uităm către obiectiv. Care e obiectivul? Vrem să facem zilele orașului astfel încât toată lumea să se bucure că este ziua orașului. Am văzut în Istanbul mai multe evenimente organizate cu specific diferit. Într-un cartier era într-un fel, în alt cartier era în alt fel, pentru că asta își dorea oamenii. Dacă vom crea un singur eveniment, trebuie să fim siguri că el se adresează majorității și că îmbină mai multe gusturi. Într-adevăr, nu a venit nimeni cu o structură fixă să spună, dom'le, noi propunem asta, hai să dezbatem. Singura propunere pe care am primit-o până acum și la care eu personal am fost foarte deschis, a venit din partea lui șef Scărlătescu, care a zis, dom'le, eu știu să fac festivalul scoicilor. Mare, Scoici, Constanța, Vapoare. Aș prefera să vin aici. Și am zis, ok, hai să-l facem în parteneriat. Una e una, alta e alta. Eu vreau să știu, dacă facem spectacol, ce tip de spectacol? Când îl facem? Unde îl facem? Pe cine chemăm? Pentru că dacă vom chema, de exemplu, Smiley, în momentul ăla țintim către tine. De exemplu, nu cred că bunicii noștri știu de Smiley. Dacă o chemăm pe Maria Ciobanu, în momentul ăla știm că vine bunica noastră. Nu cred că fiul știe cine e Maria Ciobanu. Tocmai de aceea va trebui să găsim un mix fericit sau, în loc să facem un eveniment, să facem două evenimente, Ligiu trebuie doar să spună, bugetul pe care noi îl avem pentru un asemenea eveniment este de X lei. Haideți cu propuneri. După care cristalizăm un fel de temă de proiectare a acestui eveniment, 1-2 luni, seara, dimineața, în Piața Ovidiu, în Parcul Tăbăcărie. Săptămâna viitoare se organizează dezbatere și se validează. Cam astea sunt așteptările, cel puțin ale mele, de la aceste consultări. Nu aș vrea să fie decizii oarecum impuse. Așa aș vrea să se întâmple cu toate proiectele ce vor fi depuse în vederea finanțării. Știți că am alocat un buget mare pentru o mulțime de proiecte, unde aștept ONG-urile, unde aștept iubitorii de animale, unde aștept reprezentanții asociațiilor culturale, asociațiile sportive, să depună proiecte. Noi, dacă facem niște criterii, le facem după legea achizițiilor publice. Ce mesaj am pentru constanțenii din acest punct de vedere? Îi invit să vină la consultare.